Galaxy Buds 2. Da ori ba. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar astăzi vom discuta despre această pereche de căști True Wireless de la Samsung. De la primul model au mai ieșit ceva pe piață, Live, Pro, Plus și așa mai departe. Acestea se presupun a fi niște căști mid-range, adică nu sunt nici ieftine, nu sunt nici foarte scumpe, nu se îndreaptă în zona high-end, se găsesc pe piață undeva în jurul sumei de 700 de lei și oferă mai multe lucruri, printre care încărcare wireless, active noise cancellation, 3 microfoane, two-way speakers, despre care vom vorbi puțin mai încolo. Iar aici, lângă mine, am mai multe telefoane. Redmi Note 10, S21, S10e și un iPhone XS Max. Telefoane pe care am testat aceste căști ca să-mi fac o părere despre calitatea audio. Așadar, hai să nu mai stăm degeaba, să desfacem cutia, să vedem cum se prezintă la prima vedere, ce oferă pentru acest preț și, evident, la sfârșitul videoclipului să ne dăm seama dacă merită, nu merită sau dacă vor fi următoarele tale căști. Cam așa arată ambalajul acestor căști. Este un ambalaj alb, un ambalaj clasic ce urmează liniile de design a produselor Samsung. Între 5 și 20 de ore timp de redare. 5 ore cu Active Noise Cancellation on, 7,5 ore aproximativ cu Noise Cancellation off, iar cele 20 de ore sunt practic totalul de ore pe care ai putea să le atingi în ideea în care asculți la căști, le pui la încărcat în case, le scoți, asculți, le pui la încărcat și așa mai departe. Deci poți avea până la 20 de ore de ascultare, evident nu ascultare continuă. Comfortable fit. Asta rămâne de văzut pentru că urechile noastre sunt diferite. Active Noise Cancellation și two-way speakers. Hai să deschidem capacul. Ok, un plic probabil cu ceva hârțogăraie, Quick Start Guide și Warranty Card. O cutiuță, da, aici este cablul de alimentare și dopuri de schimb. Iar acum hai să vorbim despre produsul în sine. Foarte elegant din punct de vedere estetic, carcasa este albă și interiorul este negru. Există și alte culori, le poți lua albe, olive green și încă una dacă nu mă înșel. În orice caz, îmi place aspectul acestor căști, îmi place faptul că această carcasă este mică, este compactă, o poți băga ușor în buzunar, în geantă sau practic în aproape orice loc de depozitare atunci când ești pe drum. Carcasa are înăuntru un acumulator de 472 de mAh și cântărește fără căști aproximativ 41 de grame. O singură cască are un acumulator de 61 de mAh și cântărește undeva la 5 grame. Așadar sunt niște căști destul de ușoare, arată interesant, arată diferit, iar singurul dezavantaj la acest design aș putea spune că este finisajul lucios. În cazul în care ai mâna transpirată sau uscată, ai riscul de a le scăpa pe jos pentru că sunt destul de alunecoase. Hai să vorbim acum despre experiența de utilizare a acestor căști. Evident, pentru că sunt niște căști Bluetooth, va trebui să le împerechezi cu device-ul pe care tu îl ai. Voi începe cu iOS pentru că aici lucrurile sunt destul de simple. Aplicația Galaxy Buds nu recunoaște momentan Galaxy Buds 2. În schimb, le poți conecta ca orice altă pereche de căști. Și cum faci acest lucru? Atingi cele două căști până când LED-ul va lumina verde și roșu intermitent. În momentul acesta poți selecta din setările Bluetooth căștile în sine și pot să mă conectez la ele fără absolut nicio problemă. Hai să deconectăm iPhone-ul pentru că nu mai avem nevoie de el și să ne orientăm către experiența de utilizare pe telefoanele Samsung și pe telefoanele cu Android. Dacă vrei să folosești căștile standard, poți și nu vei avea absolut nicio problemă. Dacă vrei să modifici
touch control, dacă vrei să modifici felul în care activezi funcția de noise cancelling sau funcția de awareness, va trebui să instalezi aplicația și să le configurezi, pentru că setările software se salvează în memoria căștilor. Galaxy Wearable se numește aplicația, o instalezi, conectezi căștile și așa va arăta meniul principal. Informații despre baterie, atât pentru cască cât și pentru case, setări pentru touch control, earbuds settings. Ei bine, de aici poți selecta equalizerul, eu l-am lăsat pe normal și pentru că toți suntem aici, voi dezvolta puțin acest subiect pentru că mulți vor fi tentați să activeze ori bass boost, ori modul dinamic. Din experiența pe care eu am avut-o, pe majoritatea genurilor de muzică, equalizerul dat pe normal îți va da cea mai bună experiență. Bass boost îți va boosta basul, evident, dar sunetul nu va fi clar, iar fidelitatea se va diminua cu cât melodia este mai agresivă. De exemplu, dacă vei asculta drum and bass sau black metal, în momentul acela basul va fi destul de distorsionat, chiar și la un nivel destul de mic al volumului. Aplicația este destul de simplă, destul de intuitivă, îți poți personaliza controalele cu touch, în mare parte le poți activa sau dezactiva, tap, double tap și triple tap. În schimb, poți personaliza setările pentru casca stângă și casca dreaptă. O altă funcție destul de interesantă a acestor căști mi s-a părut citirea notificărilor. Pentru a activa această funcție trebuie să intrăm în Earbuds Settings și să mergem la Read Notifications Aloud. În momentul acesta va trebui să bifăm această funcție, iar aici sunt aplicațiile care suportă acest lucru. Cam asta ar fi pe scurt despre experiența de utilizare a aplicației. Hai să vorbim și despre experiența de utilizare efectivă a căștilor. În majoritatea cazurilor, căștile oferă o experiență echilibrată, iar sunetele se disting fără probleme. În genuri mai liniștite, precum soft rock sau pop, sunetul este clar, plăcut, iar basul nu are tendința de a acapara restul elementelor. Pe partea de rap, trap și hip-hop, vibrația basului se resimte, în schimb îi lipsește savoarea sau acel ceva care să-ți facă pielea de găină. În alte genuri mai agresive, precum DNB sau black metal, căștile își pierd ușor din fidelitate, iar sunetele nu se mai deosebesc atât de clar. La capătul opus, înaltele sunt redate cu precizie ceva mai bună și se separă foarte bine de medii și restul sunetelor. Poate chiar prea bine, pentru că adesea am avut senzația că ascult basul și restul melodiei în două bule separate, fără a avea un mix armonios între cele două. Din nou, acest lucru este valabil doar pentru genurile mai agresive. Acum, eu am vorbit despre experiența cu aceste căști pe un telefon Samsung. În cazul în care ai alt brand, verifică de 2 ori înainte codecurile și compatibilitatea acestora, pentru că experiența poate să varieze și te poți trezi că ai dat o sumă considerabilă de bani pe o pereche de căști care nu se aude foarte bine cu telefonul pe care tu îl ai. Chiar dacă este cu Android, chiar dacă poți descărca aplicația și poți aduce modificări acestor căști, nu o să le faci să sune ca pe un telefon Samsung. Evident, ele se conectează la absolut orice device cu Bluetooth, însă, din nou, repet, mare atenție la codecurile suportate de telefon și de căști. Pe Redmi Note 10 am observat că basul este foarte plat, nu are niciun fel de soundstage, pur și simplu sună ca o doagă. Iar pe iPhone am observat că volumul este foarte mare, dar fidelitatea sunetului este ceva mai scăzută. Acum că am vorbit despre calitatea audio, hai să vorbim și despre calitatea audio în apeluri. Mi-au plăcut foarte mult căștile, cum se aud, și s-a nimerit ca urechile mele să fie potrivite pentru dopurile standard. Nu am simțit nevoia să folosesc schimburile din pachet, sunetul este izolat foarte bine și nu am simțit nevoia să activez Active Noise Cancellation, pentru că ar trebui să stau cu urechea în bormașină sau în picamăr să simt nevoia de anularea zgomotului. Bravo Samsung la capitolul acesta, îmi plac foarte mult. Pe partea cealaltă a liniei,
Cel pe care l-am apelat m-a auzit clar, m-a auzit foarte bine, nu am avut întreruperi și de-a lungul timpului am avut diverse experiențe cu telefoanele. De exemplu, am o pereche de căști Bluetooth, mă joc sau țin telefonul așa, iar mâinile îmi blochează semnalul și sunetul are întreruperi. Nu am avut această experiență cu aceste căști, din nou încă o bilă albă pentru Galaxy Buds 2. În concluzie, această pereche de căști mi se pare ultra potrivită pentru cineva care are un telefon Samsung. Pur și simplu se pupă fără absolut niciun cusur, iar experiența audio chiar este plină. Clar, am ascultat căști ceva mai bune decât acestea când vine vorba de soundstage și de felul în care se îmbină frecvențele, însă majoritatea ascultătorilor nu vor simți diferența. La capitolul acesta sunt doar eu care sunt foarte nitpicky, să spun așa. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Am să las în descriere un link către pagina oficială a lui Samsung și a acestor căști, unde puteți să verificați evident codecurile și specificațiile. Dați-vă cu părerea despre această pereche de căști în secțiunea de mai jos, iar curiozitatea mea este: ați face upgrade de la Galaxy Buds 1 sau ați face un upgrade de la orice alte căști True Wireless aveți la acestea? Lăsați-mi răspunsurile în secțiunea de comentarii de mai jos și totodată sunt curios dacă folosiți acest fel de căști, ce căști folosiți voi, pentru că până în momentul acesta încă nu m-am convins dacă să-mi iau sau să nu-mi iau o pereche de True Wireless Earbuds. Salut!